Bună dimineața, dragi cetățeni de acasă și din diasporă, ieșiți la vot. Eu am fost la vot, am votat pentru ordine în țară, pentru dreptate, pentru bunăstare, am votat pentru un stat care să lucreze pentru oameni, să ajute oamenii, am votat pentru un stat care să creeze oportunități de angajare la locuri de muncă bine plătite aici acasă, pentru un stat care să îmbunătățească condițiile de viață în toate localitățile Republicii Moldova. Dar pentru ca aceste lucruri să se întâmple, e nevoie să alungăm corupția și incompetența de la președinție. Pentru asta, ieșiți la vot! Nu vă fie frică de ploaie! Ieșiți la vot! Bravo! Bravo! Я проголосовала за функциональное государство, которое бы работало на людей, которое бы помогало людям. Я проголосовала за государство, которое боролось с коррупцией и которое остановило все эти коррумпированные кланы. Я проголосовала за будущее, за хорошее будущее нашей страны для всех порядочных людей. Чего ты хочешь? Астази о софиу алетур де коллеги мей, care sunt peste tot în țară, o să urmărim, o să monitorizăm cu mare atenție ce se întâmplă și îi rugăm și pe cetățenii Republicii Moldova să fie foarte vigilenți și să raporteze orice încălcare, orice abuz pe care îl depistează. Este foarte important să votăm și este foarte important să ne apărăm voturile. Mulțumesc! O zi bună să aveți! Vă așteptăm la vot!